Generația Z este mai orientată spre viitor și responsabilă decât generațiile anterioare, o arată datele unui studiu Deloitte, potrivit analizei realizate în 9 țări europene, inclusiv România. Pentru tinerii generației Z, o prioritate o reprezintă investiția în educație și bunăstare. Conform cercetării, 83% dintre acești tineri își planifică viitorul, iar 38% dintre ei își stabilesc obiective pe termen de cel puțin 3 ani. Mai mult tinerii din generația Z au un puternic simț al responsabilității și investesc în ei înșiși. Despre cum se raportează tinerii din această generație la viitor, aflăm de la domnul Doru Dima, este doctor în psihologie și specialist în resurse umane. Bună dimineața, vă mulțumim tare mult pentru intervenție. Bună dimineața și mulțumesc foarte mult pentru invitație. Da, într-adevăr, această generație care a ajuns, să spun așa, în zona maturității profesionale, este extrem de interesată de multe aspecte ale vieții. Și tocmai pentru că au trecut prin câteva crize simple, chiar dacă erau, să zic așa, mai micuți în momentul în care au trecut prin ultima criză financiară, totuși erau în zona de maturitate când au trecut prin COVID, așa că pentru ei stabilitatea financiară este extrem de importantă și este unul din argumentele pentru care ei se îndreaptă puternic către asigurări sau pentru a-și cumpăra un apartament care să fie proprietatea lor. În afară de asta, proprietatea unei case și asigurările de viață sunt văzute și ca investiții importante pentru viitor, în condițiile în care au temeri, un alt argument, au temeri legate de sistemul public de pensii și de sănătate, care, așa cum arată astăzi, se confruntă cu foarte multe probleme vis-a-vis de cine va contribui și dacă o să fie sau nu bani și câți bani vor fi la bugetul de stat în momentul în care ei vor ieși la pensie, adică peste 30 de ani. De asemenea, zona de responsabilitate familială, sunt în momentul în care vor să aibă copii. Vedeți că deja familiile tinere împing momentul în care care se hotărăsc să aibă copii atunci când au și stabilitatea specifică financiară, cât și o zonă sau un loc în care se poate crește frumos. Nu în cele din urmă, influența părinților. Pentru că mulți dintre aceștia au părinți, să spun așa, născuți în zona 70-70 și atunci aceștia pun și ei la rândul lor accent pe valorile tradiționale. Acești copiii lor au preluat implicit aceste tipuri de comportamente și încearcă să le ducă mai departe și nu o să scape de ele. Nu în cele din urmă, accesul la credite. Mai am două lucruri. Sigur, care vă ascultăm. Mă gândesc să vi le spun foarte rapid. Accesul la credite. Pentru ei este foarte ușor în acest moment să ia credite, pentru că au un job stabil, sunt în general mulți dintre ei profesioniști și sunt bine înfipți, să spun așa, în meseria lor și chiar dacă își pierd jobul, pot câștiga într-o altă companie foarte curând sau pot să-și facă propriul job, sunt liniștiți din punct de vedere financiar și accesul la creditele este simplu și nu în cele din urmă, planificarea pe termen lung care, vedeți, chiar dacă era, să spun așa, pentru baby boomers mai mult specifică, s-a întors acum și spre zona aceasta, spre cei din generația Z, fiind un moment în care ei se gândesc totuși la ce se va întâmpla pe termen lung. Da, foarte interesant ceea ce spuneți, domnule Doru Dima. Ne uităm puțin la cifrele care ne arată situația natalității din țara noastră. Știm că cel puțin în ultimii ani a existat o problemă reală în comparație cu nivelul de mortalitate, când cifrele sunt mult mai mari decât natalitatea. Și luând în calcul aceste intenții ale tinerilor, am putea vedea, spre exemplu, în următorii 10 ani, să zicem, niște efecte pozitive, adică să vedem o creștere a natalității în țara noastră? Am putea să vedem lucrurile acestea în condițiile în care vor fi implementate politici specifice naționale care să sprijine familiile cu copii. În condițiile în care astăzi o alocație este undeva la 200-300 de lei, este greu de crezut că cineva va fi împins să facă lucrul ăsta. Oricum, avem, să spun așa, un sprijin din partea statului în care mămicile pot să stea acasă 24 de luni sau 20 dacă vor să integreze mai repede cu 4 luni, dar dorința aceasta de a avea copii o precede pe cea de a avea o carieră. Și atunci, dacă lucrurile nu sunt gândite din acest punct de vedere și nu există o cultură în ceea ce înseamnă o cultură dezvoltată ca și politica națională de a sprijini doamnele să se reintegreze ușor în momentul în care
se întorc la muncă, o să fie foarte dificil, pentru că, vedeți, există foarte multe probleme atunci când vor să se întoarcă la locul de muncă. Nu sunt foarte mult consiliate în ceea ce privește well-being-ul lor în perioada în care stau cu copilul acasă. Pentru că, stând acasă, îi se spune, n-ai voie să muncești pentru ca să-ți iei alocația de la stat.